Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Primul mesaj este eliberarea emoțională, deci este un moment în care tu ești nevoit să-ți învingi o teamă, să-ți asculți sufletul. Mai văd și faptul că ești într-o perioadă în care te poți elibera de acele lucruri care ție personal nu îți fac bine. Văd aici clar un moment în care ți se cere să dai dovadă de curaj, ți se cere să te concentrezi foarte mult pe sufletul tău, pe cine ești tu cu adevărat. Da? Și apoi avem grădina, deci poate unii dintre voi e ca și cum simțiți nevoia să luați o pauză, simțiți nevoia să vă odihniți, să vă relaxați. Este clar că ești într-o perioadă în care, uite, tot ceea ce ține de natură ți-ar face bine. Fie că este vorba despre un parc în care mergi, fie că este vorba despre un mediu rural, o pădure, undeva unde, uite, tu te poți încărca foarte, foarte mult din punct de vedere energetic. Iar apoi avem divinul masculin. Deci, pentru bărbați aici vi se cere să vă apropiați mult mai mult de masculinitatea din voi. Iar dacă ești femeie, simt aici că ai alături de tine un bărbat care îți poate fi alături. Da? Fie că discutăm despre un prieten, fie că discutăm despre cineva din familia ta. Este o persoană autentică, sinceră, cu picioarele pe pământ, o persoană foarte înrădăcinată în aici și acum. Iar pentru unii dintre voi simt că e momentul să faceți pace cu tatăl, da? Sau cu cineva masculin din viața voastră. Ai vrea un mesaj. Abundență. Deci, uite, e clar aici că se deschide pentru tine o perioadă de abundență. Pot fi bani care îți vin, bani pe care îi dai la rândul tău. De asemenea, această carte poate să semnifice și un moment în care ești mult mai stabil, ești mult mai sigur pe tine. Tot această carte poate să însemne și faptul că te afli într-o perioadă de creștere a vieții tale. Însă eu așa simt că este despre a te elibera de ceva, tocmai pentru a atinge această abundență. Mai avem aici legături. E clar, da, vorba despre niște conexiuni toxice, da? Dar în același timp, uite, ți se cere să te conectezi puțin și la energia ta feminină în același timp. Da? Aici e ceva ce trebuie rezolvat. Uite, e un conflict care trebuie rezolvat, pentru că aici este blocajul în cele mai multe cazuri. Și rezolvarea acestui conflict, să știi că vine prin iertare, prin acceptare, prin a nu-ți irosi resursele, energia într-o situație care mai mult îți face rău. Da? O să mai cer un ultim mesaj din acest oracol. Avem angajament. Angajament. Deci poate să fie vorba fie despre o persoană care apare în viața ta și care te ajută. Pentru unii văd aici un fel de colaborare, relație stabilă, o eventuală căsătorie, de ce nu? Dar în alte cazuri simt aici că aveți și un cuplu în jurul vostru care vă poate ajuta enorm de mult. Avem masculinul, da? Care se distruge sau forța distrugătoare masculină. Cu alte cuvinte, aici eu simt că ți se cere să acționezi. Să acționezi pentru că, uite, tu ai o putere foarte mare. Ai o putere foarte mare de a manifesta lucrurile. Bun, hai să vedem în continuare. O să cer un mesaj din partea oracolului astrologic pentru tine. Și avem așa, casa a șasea, care vorbește aici despre ideea de sănătate, rutină, grijă față de ceilalți, muncă. Eu cred că soluția la această situație este de a acționa. Nu doar să spui, nu doar să meditezi, e nevoie să faci și practic ceva. Mai ales dacă discutăm despre acele lucruri, uite, care te scot din zona de confort. Din nou avem zodia Fecioară. Mai vreau o carte.
Apoi avem zodia Capricorn, deci elemente de pământ. E clar aici vorba despre ceva fizic, despre a coborî cu picioarele pe pământ, despre a te ancora, despre a te stabiliza. Mai vreau o carte. Și avem aici așa, opoziție sau confruntare. Avem zodia Leu cu mesajul strălucire și avem conjuncție sau alianță. Simte aici că poate să fie și un moment în care ți se cere să iei atitudine, să iei o atitudine de lider în legătură cu situația în care tu te afli. Pentru alții dintre voi, discutăm aici despre un moment în care vi se cere să dați la pace cu cineva, să te aliezi tu cu tine, mai simt eu să-ți transmit. Este și despre a străluci, însă eu simt aici că e ca și cum sunt forțe care intră în contradictoriu, adică tu pe de-o parte vrei să strălucești, pe de altă parte vrei să te ascunzi, da? Vrei să te afunzi în rutină. La baza pachetului e un mesaj foarte frumos care vorbește despre claritate. Claritate, avem zodia Gemeni, iar apoi avem Jupiter cu mesajul abundență din nou. Deci este despre a comunica mai clar cu tine, despre a comunica mai clar cu oamenii din jur și despre a pune în practică pentru a reuși să-ți clarifici anumite aspecte ale vieții tale care țin atât de dragoste cât și de sfera financiară sau chiar de starea ta de bine. De ce nu? Hai să vedem ce zice oracolul lunii. Oracolul vorbește, uite, despre o lună nouă în Rac, o lună nouă în Fecioară. Tu și persoana iubită sunteți în siguranță. Este un timp de a oferi. Avem 2 luni noi, da? Deci este vorba despre un nou început care are legătură și cu feminitatea ta și cu ideea de casă. Un nou început care are legătură și cu o femeie importantă din viața ta, dar are legătură și cu ideea de grijă, de maternitate, poate. Și avem nodul nord, care vorbește despre a ieși din zona de confort, despre a-ți îndeplini misiunea și despre a arăta lumii cine ești tu cu adevărat. Dacă tu ești autentic, îți asculți sufletul, foarte ușor ajungi pe destinul tău și atunci când ești pe destin, toate lucrurile se așează într-un mod favorabil ție. Vreau să vedem și mesaje din partea tarotului. Ce trebuie tu să știi în acest moment? Avem un magician, 7 de spade, regina de cupe. Simte aici că e ca și cum te minți pe tine. Sau văd o persoană șireată, vicleană, care minte, care înșală, care e posibil, da, aici să fie vorba, așa cum am zis, despre tine. E ca și cum îți înșeli sentimentele, nu ți asculți sentimentele, nu ți asculți sufletul. Și atunci normal că dai și peste oameni care înșală, trădează, mint. Că de multe ori spunem că că am fost mințiți, trădați, că noi n-am trădat, că noi am fost liniștiți, da, dar e vorba și de relația pe care o avem cu noi, nu doar cu exteriorul. Da? Ce mai simt aici să transmit e faptul că, uite, dacă ești femeie, poate ești într-un moment în care ți-au fost înșelate așteptările sau poate ai fost puțin trădată, mințită, poate manipulată, dar a venit timpul să faci ceea ce simți. Pentru unii mai văd aici și o legătură foarte puternică pe care o aveți în acest moment cu planul spiritual, dar și cu zona de sănătate și cu o vindecare emoțională. Mai vreau o carte. Avem așa, Marea Preoteasă, 3 de bâte. Uite, un drum pe care îl faci în secret, un drum pentru sufletul tău. Mai vreau o carte. Tu ai secretul, tu ai cunoașterea necesară
Ce văd eu aici, în schimb, avem așa, un 10 de bâte cu diavolul, cu conexiune cu un capricorn. Poate este și despre a te încăpățâna să duci totul pe cont propriu. Este și despre a te încăpățâna să duci totul tu în spate. Ce mai văd foarte clar pentru unii dintre voi are legătură și cu ideea că în acest moment, uite, cu 8 de bâte, 2 de spade, nu comunici, da? Nu ceri ajutor, nu spui. Mai văd și pe cineva care evită să comunice. E cineva care evită să vorbească despre un drum, despre o mutare, despre o schimbare. Parcă e cineva care își pune piedici singur sau singură. Mai vreau o carte. Avem regele de bâte, cavalerul de cupe. O conexiune aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Pentru unii văd aici o ofertă de dragoste pe care urmează să o primiți sau chiar o discuție pe care o aveți cu cineva de la suflet la suflet. Este vorba despre o discuție care fie are legătură cu o nouă etapă într-o poveste de iubire, fie discuția asta are legătură cu o relație stabilă, serioasă. Poate să fie cineva care te ajută. Că uite, văd aici faetonul, nebunul și 6 de monede și cu marele preot. Deci, pentru unii, eu simt aici că apare o rezolvare, ca prin magie. Rezolvarea asta vine atunci când tu ai curajul să faci un drum, rezolvarea asta vine când tu ai curajul să acționezi cumva anume, rezolvarea asta poate să țină și de sfera financiară. Echilibrul, da? O conexiune cu un săgetător. Deci este clar aici că mie mi-apare vindecare, îmi apare împăcare, echilibrul și cineva, uite, care îți poate vindeca sufletul după o pierdere, da? După o problemă pe care ai avut-o. Poate a fost ceva ce în trecut nu a funcționat. Da? Fie o relație, fie un proiect, ceva ce vrei tu să faci. În trecut lucrul ăsta n-a funcționat, dar uite, acum funcționează. Acum, în sfârșit, e alinarea, e liniștea, e bucuria. Avem valetul de bâte. Mie mi-apare clar o nouă etapă, un nou mod de a acționa. Atunci când acționezi diferit și lucrurile în viața ta se întâmplă diferit. Dacă faci tot timpul același lucru, nu te aștepta la rezultate diferite. Dar aici văd că la un moment dat e posibil să apară o presiune mare sau să ai tu o conștientizare, să îți dai seama ce e toxic, ce nu e ok în viața ta și să te eliberezi de aici. Și eliberarea asta mie mi-apare în urma unui drum pe care îl faci, dar eliberarea asta poate să vină și în urma unui nou mod de a aborda o situație. Și uite, e cu bucurie până la urmă. Ok, hai să vedem acum ce spune și acest oracol. Ok, o soluție. Cineva care vine către tine cu o soluție. Cineva care vine către tine cu un secret, da, care e dezvăluit. Și avem copilul și pedeapsa. O persoană care se simte pedepsită. Poate pentru unii are legătură și cu un nou început extraordinar de bun. E un nou început la care tu încă nu te gândești. E ca o surpriză aici pe care o văd eu. Și avem bărbatul, câinele, inelul. Poate e cineva care dă dovadă de foarte multă sinceritate. Avem norii și coasa. Văd aici că într-un moment întunecat, da, într-un moment complicat, ceva se închide. Parcă e o persoană care are ca un fel de tristețe în suflet. Și uite, e cineva care e la o răscruce de drumuri. Cineva care are de făcut niște drumuri.
Avem dorința și inima. Poate să fie aici un adevăr pe care îl afli în legătură cu o persoană și vestea asta care apare este eliberatoare, pur și simplu. Vezi cu adevărat ce vrea sufletul tău, vezi cu adevărat ce vrea persoana asta. E vorba de o sinceritate care poate inițial nu o să-ți placă, da? Dar e ceva care te va ajuta. Hai să vedem ce spune și tarotul meu în legătură cu această situație. Avem o veste bună și piedici. E ca și cum primești o veste bună, dar parcă, nu știu, primești vestea, apoi e piedica. Sau în legătură cu un blocaj, în legătură cu o situație ciudată, tu aici vei primi o veste bună, este o veste eliberatoare. E ceva ce tu îți dorești să realizezi și reușești. Da? Uite, pentru unii poate are legătură și cu banii, poate are legătură și cu o persoană nouă, un mod nou de a acționa, o situație nouă în care ești. Și uite, e o surpriză aici care ține de o ceartă. Mai vreau un mesaj. Uite, eu văd aici o întâlnire, da, cu un conflict. Da? Este o întâlnire în care, nu știu, tu ai parte de un conflict. Mai vreau o carte. Avem bărbatul și musafirii. Deci, poate e cineva care îți vine în vizită și cu care, nu știu, poate te ceri sau ai o discuție în contradictoriu. Avem bani puțini și supărare, lacrimi, intrigi între femei. Deci, în plan... Deci, în legătură cu situația aceasta, eu văd un conflict. Acum, poate nu e al tău. Poate ai pe cineva în jur care e înlăcrimat, care are probleme. Și toată situația aceasta, uite, schimbă destul de mult lucrurile. Ce văd aici că avem așa, te vorbește cineva de bine și vei reuși ce gândești. Poate are legătură fie cu o instituție, fie cu ideea de familie, fie cu o casă. Cineva care te dorește. Sau ceva ce tu îți dorești, ceva ce se realizează, ceva ce se aprobă, simt eu să-ți transmit. Da, și uite, e cu bucurie mare și un cadou, adică e ceva la care nici măcar nu te aștepți. Bun, mai vreau un mesaj din acest oracol. Din nou, deci aici e vorba de un succes pe care tu îl ai, doar că este și despre sacrificiul cuiva, în egală măsură. Și uite, la bază avem așa, relocare, casă, soție, angajament. Și niște provocări pe care, uite, tu reușești să le depășești. Și avem o transformare, o schimbare. Ca prin magie. Avem magie, blestem, protecție, ceva ce se mișcă ușor. E o transformare aici care apare, repet,
ca prin magie. Avem stabilitate, creștere, avem copacul, ceva ascuns, ceva valoros. E ca și cum aici ceva valoros este pus deoparte pentru tine, doar că e nevoie să vezi. Și eu văd așa că lucrurile se rezolvă, doar că mai întâi e ca un fel de ceartă, de discuție ciudată. E ca și cum și ție ți este teamă de ideea de stabilitate. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.